În numele lui Allah, prea înaltul, mărturisesc că nu există altă divinitate în afară de Dumnezeu, iar Mohammed este robul și trimisul său. Pace asupra voastră, assalamu alaikum. Trimisul lui Allah, Mohammed, pacea să fie asupra lui, ne-a spus: cel care îi îndeamnă pe alții pe calea cea dreaptă are aceeași răsplată precum cei care îl urmează. Aceasta nu va micșora răsplata lor și cel care îndeamnă spre rău se împovărează cu același păcat ca al celor care îl urmează. Aceasta nu va micșora păcatul lor. Cât de simplă și frumoasă este această învățătură. Deci, atenție la ceea ce învățați pe ceilalți. Dacă este o învățătură bună și este urmată, primiți răsplată pentru aceasta, dar primiți răsplată și pentru fapta bună care este făcută de cel care urmează învățătura care ai dat-o. De exemplu, eu învăț pe cineva un lucru bun. Îl învăț pe Mircea, de exemplu, un lucru bun. Îl învăț că atunci când merge pe drum și vede o piatră care poate să ne împiedice sau poate să strice un cauciuc la mașină sau o sticlă sau o sârmă sau ceva ce te înțeapă, să-l ia și să-l dea deoparte. Asta e o învățătură bună. Pentru această învățătură eu primesc răsplată. Dar în momentul în care Mircea merge pe drum și ridică piatra din drum și o dă deoparte, sau spinul, sau sticla, sau sârma, sau ce este acolo, el face o faptă bună. El primește răsplată pentru această faptă bună. Dar și eu primez răsplată pentru fapta lui bună. De ce? Pentru că eu l-am învățat să facă acea faptă bună. Deci, eu stau acasă, în fotoliu, mă uit la televizor, citesc, mă joc cu copiii, mănânc, dorm, chiar poate dorm și primesc fapte bune, primesc răsplată. Pentru ce? Pentru că Mircea a făcut o faptă bună, iar Mircea a făcut acea faptă bună pentru că eu l-am învățat. Sau îl învăț pe Mircea, de exemplu, ca de câte ori se întâlnește cu un cunoscut să răspundă la salut, sau mai ales, sau mai mult, să-l salute. În momentul în care Mircea merge pe stradă, vede pe cineva și salută frumos și cu respect, Mircea primește răsplată. Dar și eu, în timp ce dorm sau mănânc sau stau și citesc sau dau cu sapa sau mulgă vaca, eu primesc răsplată pentru că Mircea l-a salutat pe acel om. De ce? Pentru că eu l-am învățat acest lucru bun. Atenție! Mircea nu primește o răsplată mai mică pentru că primești și eu. Nu! Nu, deloc. El primește răsplata lui, eu primesc răsplata mea. La rândul meu, când fac o faptă bună, cel care m-a învățat sau cel de la care am învățat primește răsplată. Deci, practic, la un moment dat, toată răsplata asta ajunge la profetul Mohammed, în pacea să fie asupra lui, și la Dumnezeu. Deci, este ca un cerc. De la el pleacă învățătura și la ei se întoarce, pentru că toate lucrurile bune, într-un fel sau altul, ne-au fost trimise de Dumnezeu prin profeții și trimișii lui. Pacea să fie asupra lor. Dar, atenție, asta ce v-am spus până acum este partea frumoasă. Acum urmează partea mai dureroasă, partea la care trebuie să fim și mai atenți. Care este aceasta? Faptul că cineva poate să facă o faptă rea, fiindcă noi l-am învățat rău.
în momentul în care eu învăț rău pe cineva, în acel moment eu primesc o bulină neagră. Pac, bulină neagră, Dănuț, ai făcut o învățătură proastă, bulină neagră. Și mai rău este în momentul în care acel om face un păcat din cauza că eu i-am dat o învățătură proastă. El primește pedeapsă pentru acel păcat. Primește și el o bulină neagră. Dar și eu. Deci la fel pot să stau în casă, la fotoliu, la citit, la masă, la povestit, la mulți capra, vaca, la povești cu familia și să primesc o bulină neagră. De ce? Pentru că cu o oră, cu o zi, cu o lună, cu 10 ani înainte, am învățat pe cineva să facă un lucru rău. Iar acel om, când face acel lucru rău, primește un bung negru, o bulină neagră, primește pedeapsă, un păcat, se este înregistrat cu un păcat, dar în același timp și eu, pentru că și eu l-am învățat acest lucru. În concluzie, atenție la ce învățătură lăsați în urma voastră. Pentru că asta poate să vă ajute să ajungeți într-un loc cu umbră și cu fericire sau într-un loc extrem, extrem de cald. Nici măcar nu vrem să-i dăm numele, dar știm cu toții care este acela. Pace asupra voastră, assalamu alaikum.